A fost odată o vrăjitoare și vrăjitoarea asta avea 3 feciori care se iubeau tare mult între ei. Vezi însă că Zgrimțuroaica n-avea încredere în feciorii săi și se temea ca nu cumva să îi ia puterea. Și ca să se asigure că nu o să poată unelti împotriva ei, pe cel mai mare îl prefăcu într-un vultur și hărăzi să-și aibă sălașul pe o stâncă pleșuvă. Și uneori, vulturul putea fi zărit cum se rotea pe cer în cercuri mari. Pe cel de-al doilea fecior îl prefăcu într-o balenă care își ducea viața pe fundul mării și doar din când în când îi era dat să iasă la suprafață. Și atunci zvârlea în văzduh o coloană de apă de vreo 20 de stânjeni. Amândoi frații își recăpătau înfățișarea omenească doar 2 ore pe zi și atunci babornița era cu ochii numai pe ei. Temându-se să nu fie prefăcut în cine știe ce jivină, în vreun lup sau în vreun urs, cel de-al 3-lea fecior fugi de acasă pe ascuns. Și o luă el spre palatul soarelui de aur, că în palatul ăsta auzise că s-ar afla o domniță vrăjită care aștepta să fie scăpată de sub povara blestemului de vreun voinic inimos. Și mai află prâslea că trebușoara asta nu era ușoară deloc și că se jertfiseră până atunci 23 de voinici, care pieriseră de o moarte cumplită, încercând să o izbăvească pe domniță. Acum mai era îngăduit să încerce doar unul singur și în cazul când pierea și îndrăznețul ăsta, nu mai avea voie nimeni și domnița rămânea pe veci sub povara blestemului. Și cum avea o inimă vitează și neînfricată, prâslea luă hotărârea să-și pună viața în joc, ca să o izbăvească pe fecioară. Colindă el lumea de la un capăt la altul, dar vezi că nu-i fu dat să găsească palatul soarelui de aur. Și într-una din zile, numai ce nimeri într-o pădure întinsă și nu mai știu pe unde să iasă. Și cum ședea el așa și își dădea cu presupusul pe unde să o ia, deodată zări în depărtare 2 uriași, care îi făceau semn cu mâna să se apropie. Și când fu la 2 pași de ei, uriașii îi spuseră: „Măi, flăcăule, vezi pălăria asta? Ne certăm pentru ea, că fiecare dintre noi ar dori să o aibă. Dar cum suntem la fel de puternici, niciunul nu-l poate doborî pe celălalt și din pricina asta nu putem ajunge să terminăm gâlceava într-un fel. Și cum știm că oamenii cei mărunți sunt mai isteți decât noi, am chibzuit să te punem pe tine să hotărăști a cui trebuie să fie." „Dar cum puteți să vă luați la ceartă pentru o pălărie veche?" făcu prâslea mirându-se. „De-ai ști ce dar are," zise unul dintre ei, „nu te-ai mai mira așa. E o pălărie năzdrăvană, băiete, că cine și-o pune pe cap, într-o clipă ajunge unde își dorește." „Dacă așa stă treaba," spuse flăcăul, „dați-mi pălăria încoa. O să mă duc cu ea în fundul pădurii și când o să vă strig, luați-o la goană spre mine și cine o ajunge primul, a lui să fie pălăria." Flăcăul își puse pălăria pe cap și o porni spre afundul codrului. Dar cum îi stăteau gândurile numai la domniță, își uită de cei 2 uriași și merse tot mai departe, până ce ieși din pădure. Și cum mergea el așa, odată oftă din adâncul sufletului și spuse cu obidă: „Of, când mi-o fi dat și mie să ajung la palatul soarelui de aur." Și ce să vezi? Cum rosti cuvintele astea, se și pomeni la poarta palatului, care era adurat în vârful unui munte înalt. Intră el înăuntru și luă la rând toate încăperile, până când ajunse la ultima. Și aci o găsi pe domnița. Dar când dădu cu ochii de ea, flăcăul se sperie de-a binelea, că avea o față cenușie, plină de zbârcituri, ochii încețoșați și o clădăraie de păr roșu. „Tu ești domnița despre a cărei frumusețe vorbește toată lumea și o preamărește?" strigă el. „Eu sunt, flăcăule," răspunse fecioara, „dar ceea ce vezi tu nu e înfățișarea mea adevărată. Dacă vrei să știi cum sunt, uită-te în oglinda asta, că ea nu o să te înșele și o să-ți arate chipul meu așa cum e a Ievea.
Apoi îi dădu o oglindă și în luciul ei Flăcăul zări chipul celei mai frumoase fecioare din câte ori fi fost atunci pe lume. Și mai văzu el cum îi se rostogoleau pe față și roaie de lacrimi din pricina mâhnirii care îi cuprinsese sufletul. Și-o întrebă Flăcăul: ce se cuvine să fac pentru a te izbăvi, că nu mi-e teamă de nimic și de nimeni? Și domnița grăi așa: ar trebui să dobândești mingea de cleștar, că de-ai avea-o și ai ține-o vrăjitorului în față, acesta și-ar pierde puterea diavolească și mi-aș recăpăta adevărata mea înfățișare. Dar lucrul ăsta nu-i lesne deloc și până acum au pierit o mulțime de voinici. Și-mi sângera inima de jale și mi-e milă de tinerețea ta, când mă gândesc că o să te avânți și tu în aceste grozave primejdii, ca să mă izbăvești. Nimic nu mă poate opri de la ce mi-am pus în gând, o încredință Flăcăul. Și ceea ce vreau să aflu de la tine e doar ce trebuie să fac. Dacă e așa, grăi domnița, atunci o să-ți spun totul chiar acum. La poalele ăstui munte, pe care ai înălțat palatul, se află un izvor și lângă izvorul ăsta o să dai de un bivol sălbatic, cu care o să trebuiască să te prinzi în luptă pe viață și pe moarte. Iar dacă o să reușești să-i vii de hac, ai grijă că lupta nu e încă pe deplin terminată, că din lesul lui o să se înalțe o pasăre de foc. Și pasărea asta poartă în ea un ou încins și în ou, în loc de golbenuș, se află mingea de cleștar. Și mai află că pasărea nu o să slobozească mingea până ce n-o sili-o cineva, iar dar cădea cumva pe pământ, oul s-ar aprinde și ar arde totul în jurul lui și în cele din urmă s-ar mistui și el, împreună cu mingea de cleștar. Și atunci strădania ta va fi zadarnică. Flăcăul luă aminte la spusele domniței și de cum coborâ muntele și ajunse la izvor, numai ce ieși în cale bivolul cel sălbatic. Mugind și sporăind, dehăuleau zările. Se prinseră ei în luptă, dar luptă înverșunată, nu glumă, și cam pe la amiază, Flăcăul izbuti să străpungă fiara cu paloșul. Și în clipa când bivolul se prăbuși la pământ, odată se înălță din el o pasăre de foc și vrut să-și ia zborul. Și ce crezi? Vulturul, de era frate cu prâslea și zbura printre nouri, pe loc se repezi la ea și gonind-o spre țărmul mării, o tot cioconi cu clonțul până când o sili să dea drumul oului. Vezi însă că oul nu căzu în mare, ci pe o colibă de pescar de pe țărm și pe dată începu să fumege și să ardă căscioara. Și-ar fi ars ea până în temelii, de nu s-ar fi ridicat din mare valuri puternice care să se provălească peste colibă și să înnăbușe focul. Pasăminte, balena care era cel de-al doilea frate al lui Prâslea, fusese aceea care înotase într-acolo și mânase apele spre țărm, destinse focul. După ce se potoliră cu totul vâlvătăile, Flăcăul purcese să caute oul și, din fericire, îl găsi nevătămat. Dar cum se răcise brusc din pricina valurilor de apă rece, coaja îi pleznise pe alocul. Și ce să vezi? În ou găsi mingea de cleștar, care strălucea de ziceai că e un soare. Flăcăul se duse la vrăjitor, de-i puse mingea de cleștar în față și blestematul de solomonar pe dată se dădu înapoi îngrozit și începu a striga: Ajunge, ajunge! De-acu puterea mea e înfrântă și ție ți-e hărăzit să stăpânești palatul și să te înscăunezi pe tronul împărătesc. Dar nu numai atât, și frații tăi își vor recăpăta înfățișarea omenească. Flăcăul alergă într-un suflet la atacul unde o lăsase pe domniță și îndată ce păși pragul, nu-și mai încăpu în piele de bucurie, că era frumoasă și strălucitoare, așa cum îi se arătase în ajun în oglindă. Și făcură o nuntă de se duse pomina și au trăit fericiți până la adânci bătrâneți.